aplauso pa' mami y papi, porque en verdad rompieron. Bine că acum. E bun, deci suntem în regulă, da. Hai să-i dăm dubla 1. Așadar, ne-am adunat astăzi într-o zi cu soare, de iarnă. Nu am avut nimic planificat, am zis că băi, hai să vedem cum o să iasă, dacă o să iasă. Un video așa de început despre eveniment pe care să-l postăm pe YouTube. Sperăm că o să fie bine. Astăzi ne-am propus așa să vorbim chestii generale despre prima ediție a evenimentului Northway și de ce nu să vorbim și despre următoarea ediție pe care urmează să o avem acum în iunie, pe 20-21 iunie, Northway Second Edition. Cei care o să uite la videoclipul ăsta, clar o să aibă anumite întrebări, dar până una alta, cred că cea mai bună întrebare ar fi de ce am ales Complex Imperia Cucureni. De ce am ales locația asta? Având în vedere că ai frumosul E39, cel mai frumos E39, corect. Tu, în calitate de participant, excluzând faptul că tu ești membru a grupului Northside Automotive Crew, dacă nu ai fi fost membru, de ce ai fi venit sau de ce ai vrea să vii la a doua ediție a evenimentului Northway, având în vedere locația pe care am pus-o noi la dispoziție? Atmosferă, piscină, oameni de calitate. Bun. Deci e un început promițător, să zic așa. Bun, acum să intrăm un pic mai în detaliu, având în vedere că noi trei suntem o parte din organizatorii evenimentului. Noi anul ăsta ne-am propus să acordăm acces gratuit pentru 2 persoane la piscină, pentru participanți. Deci dacă vine băiețașul cu o mașină șmecheră tunată și mai are în dreapta și o domnișoară sau o doamnă, e altceva când mai ai un acces la piscină. Plus, ne-am hotărât și cu petrecerea de seară. Petrecere, noi o numim pool party pentru că de fapt și de drept o să fie un club în aer liber, cu scenă, cu lumini. Cei care au fost anul trecut știu foarte bine despre ce este vorba și ce vibe a fost aici și cât de multă lume a fost, cât de bine ne-am distrat. La fel, participantul o să aibă acces cu 2 persoane, adică el și încă o persoană, la petrecere. Mai dăm niște vouchere pentru o mâncărică, premiile care na. Și goodie bag-ul. Premiile noastre oricum o să fie mult mai faine. Cred că ăsta e un punct foarte la locație, având piscină și cumva o exclusivitate în show-urile auto din țară, să ai o locație care să-ți oferi piscină, să poți să ai o petrecere din aer liber, fără să deranjezi pe nimeni și să ai spațiu necesar pentru a desfășura genul ăsta de eveniment. Corect, pentru că de fapt și de drept, noi aici în locația asta poți să faci ce vrei pentru că nu deranjezi pe nimeni. Nu îți vine nimeni să-ți spună dă muzica mai încet, gata cu bubuielele că deja ne-am săturat sau etc. Bine, o să fie un program clar. Asta să se exagereze. Da, nu o să fie un haos general, exact. O organizare, dar ne permite să ne desfășurăm după bunul plac. Exact, într-un cadru mult mai relaxant, atât pentru noi cât și pentru participanți. Trebuie să specifici că car audio nu o să mai fie anul ăsta. Că Da. să fie exact, nu s-a anunțat. Da, în momentul de față nu am anunțat, dar bănuiesc că majoritatea care au intrat pe pagina evenimentului și care au văzut categoriile de premiere, bănuiesc că au observat sau poate nu au observat, dar nu vom mai avea car audio. Nu vrem să fim înțeleși greșiți, ăsta e de fapt și drept, chiar nu vrem să fim înțeleși greșiți. Am ales să nu mai facem car audio doar din simplu fapt că anul trecut s-a exagerat cu muzica pentru că nu a fost un respect reciproc față de ceilalți. De ce zic asta? În momentul când ai 4-5 mașini care toate își bubuie muzica ca să se acopere unul pe altul, acolo clar se produce o distorsiune și nu numai o distorsiune, cât se produce și un pic de nervozitate pentru că efectiv nu mai înțelegi ce cântă propriu-zis acolo. Deci, lângă asta avem un DJ care se ocupă de muzică. Bineînțeles, da, adică pe toată perioada evenimentului, bine punctat Dragonul, foarte, foarte bine punctat, pe toată perioada evenimentului vom avea MC, DJ MC, care va mixa, va pune muzică, să asculți la piscină, să asculți vorbind cu spectatorii sau voi participați între voi, dar nu într-un volum de să-ți rupă urechile ca efectiv să nu te mai înțelegi. Noi ne propunem ca de la evenimentul ăsta să ridicăm puțin calitatea pe regiunea Moldovei,
Pentru că eu personal, din 2015, de când merg la evenimente în Moldova, au fost o organizare foarte bună, dar evenimente în care efectiv te-au lăsat să faci ce vrei. Și în momentul când te lasă să faci absolut ce vrei, deranjezi pe alții. Este foarte bine să existe totuși niște reguli, că dacă nu ar fi regulile astea, am trăit ca animali în societate, nu? E clar. Poate cu declarațiile astea deranjezi pe anumite persoane, nu au decât, noi pur și simplu ne-am zis să ridicăm nivelul, să ridicăm calitatea și să poți să îmbini utilul cu plăcutul. Utilul cu mașina, pasiunea, da? Plăcutul că vii și te-a relaxat. Ai un weekend în care vii, stai la piscină, te bronzezi, nu știu, Doamne iartă-mă, te bălăcești, bei o bere, stai un pic mai relaxat, îți admiri pasiunea, vezi mașinile, ai petreceri seara, adică ne bazăm foarte, foarte mult pe entertainment. Gata, Deci, dublu B. revenim la partea de audiții în timpul evenimentului. O să avem o audiție profesională, zicem noi, pe părerea noastră. O să avem parte și de un setup de lumini, lasere, fum și așa mai departe, care oferă o atmosferă diferită și clar îndeamnă lumea la distracții. Nu o să fie doar o boxă, nu o să fie doar o muzică pusă acolo pe YouTube și uitată. O să avem și un om care se ocupe de partea asta de DJ. Și cred că muzica întreține cel mai bine atmosfera. Corect, și pe lângă lumini, să spunem clar, o să fie o scenă ca de festival. Bine, o să fie o mini-scenă, dar contează și mai ales și amplasarea scenei, mai ales cu boxe, cu line array-uri, sau cum se numesc alea, că nu prea cunosc foarte bine. Și seara, undeva așa pe la 12 noaptea, să avem și un foc de artificii foarte frumos. Și asta este un bonus. Că noi mizăm foarte mult pe partea de entertainment, da? Mizăm foarte mult, adică da, ok, este un show de mașini, clar, dar trebuie să ne distrăm cumva, nu putem numai să ne adunăm cum ne adunăm serile într-o parcare la Lidl sau la Kaufland sau unde ne mai întâlnim noi și stăm de vorbă și... Facem același lucru interminabil. Exact, adică hai să mărim un pic nivelul, să creștem nivelul de fapt și să aducem un show de calitate. Că parcări, am făcut mâine, luni seară, car meet la Kaufland și vezi tăți cum s-au adunat, vezi cum fac pe acolo brand-out-uri, fac... Da. O să avem bar. Da, bineînțeles. Nu o să vină lumea cu băuturi de afară. Exact, exact. Bere să curgă butoaiele, orice fel de băutură, cocktailuri. O să găsească lumea tot ce își dorește la bar. Nu o să simți nevoia să te duci în oraș să-ți cumperi o sticlă de ceva. Bineînțeles. Și acum, dacă tot am vorbit de să creștem nivelul pe partea de entertainment, hai să vorbim totuși un pic și de faza că anul ăsta creștem și nivelul la mașinile acceptate. Fără doar și poate. Adică dacă anul trecut ne asumăm, au mai intrat câteva mașini, poate care am închis ochii, că nu am avut ce să facem, că așa e ca la prima ediție, nu ai cum să ai totul absolut impecabil. Nu am putut să nu acceptăm omul la poartă, adică el dacă s-a înscris, a fost acceptat, a făcut un efort, exact. Am avut și un caz care a fost izbit în spălătorie aici, când spăla mașina la noi. Da. Și nu aveam cum să nu-l acceptăm. Da, adică sunt... Mașina arăta destul de bine, bara spate crăpată, dar na. Sunt, din păcate, și incidente neprevăzute. Am pățit și eu personal, de fapt, când m-am dus la Vatra la un eveniment făcut de friți, cu o zi înainte mi-a spart bara, mi-a intrat cu cârligul în bara spate, mi-a făcut o gaură mai mare decât la evacuare. Și ce să fac? Nu mă mai duc? M-am dus, am zis că băi, asta este, am pățit-o, dacă vrei să mă accepti, bine, dacă nu, mă întorc acasă sau dacă nu, o las pe undeva pe acolo și mă distrez cu băieți. Dar sperăm că nu o să se mai întâmple evenimente de genul. Și da, anul ăsta ridicăm puțin ștacheta. Și de ce spun ștacheta? Pentru că atunci când vor fi înscrierile sau când persoana respectivă se înscrie, anul ăsta solicităm mai multe poze, chiar și video, ca să fim siguri că mașina respectivă respectă îndeoseb toate criteriile noastre de selecționare. Nu vă gândiți că vai trebuie să aveți nu știu ce rachetă de mașină. Adică treaba este super simplă. Să fie pe partea de exterior lucrată foarte ok, să nu aibă defecțiuni, zgârieturi, rugină, etc.
Asta e clar. Poate să fie și o mașină, nu trebuie să aibă pachet M, nu trebuie să aibă pachet S sau una sau alta, dar mașina să fie la exterior foarte bine întreținută. Interiorul este un bonus, dar la exterior ne interesează clar, fără doar și poate să fie foarte bun. Un fitment corect. Corect, bravo, bravo Dragonul. Reglabilă, fără doar și poate, nu, să zicem că am accepta suspensii stock, dar vorbim de mașinile un pic mai exotice. Vorbim, Sau de clasice. sau clasice, da. Vorbim de RS-uri, vorbim de M-uri, în care îți vine un M5, da? Un E39 M5. Hai să fim serios. Nu există așa ceva, deci mașina e one and only, adică vorbim de un... 39-le meu M5 are. Exact, vorbim de un E39 aici. Deci am zis de exterior, fitment, reglabilă, fitment și niște jante să sară bine în ochi, să completeze foarte frumos cu mașina. Fitmentul, pentru cei care nu știu, explic scurt. Da, un fitment, ok. Nu neapărat reglabilă. Că nu îi trimitem înapoi pe cei cu perne. Da, corect, bravo, corect, da, așa, bine punctat. Un arc sport poate fi ok. Da, pentru că sunt mașini joase. Să nu avem mașini care efectiv să câini sub mașină. Să nu bagi mâna între ea Da, și adică mai cauci. sunt pisici, câini pe aici, nu vrem să-i pierdem sub mașină. Întocmai, bravo. Să nu se căutăm pe aici, nu e ok. Da, janta cât mai la aripă, un wheel gap cât de cât ok. Adică nu, să nu fie wheel gap. Să nu existe wheel gap. Să nu existe deja e prea mult. Adică, da, ar fi frumos, dar se acceptă dacă e o distanță. Criterii rezonabile, că totuși vorbim de un show de tuning. Da, Cred că o chestie importantă de punctat e că revin la ce ai spus tu față de ediția întâi, unde poate am mai avut mici scăpări sau situații de genul ăsta. Lumea trebuie să înțeleagă că nu vrem multe mașini. Am preferat să avem un număr ok de mașini și calitate, decât să avem 150 de mașini. Și din 150 numai la 50 să te uiți. Ca să zici că, băi, chiar am ce să văd. Trebuie să oferi publicului exact tematica de start, tuning. Da, exact. Foarte bine punctat. Și dacă tot am ajuns cu numărul de mașini, maxim 120 de mașini în locație. La 120 am pus stop. Poate, uite, acum că mi-a mai venit încă o idee. De ce ne-am gândit ca să punem plata în avans pentru mașinile care sunt înscrise? Treaba este simplă. În momentul când tu ai plătit, ți-ai rezervat locul, atunci noi știm 100% sigur că tu vei veni. Bine, poate vor exista cazuri în care și eu personal am pățit-o, am plătit la drop-down și nu am mai putut să ajung, pentru că vopsitorul meu nu s-a ținut de cuvânt să-mi vopsească mașina. N-am mai ajuns. Am plătit, asta este. Dar în moment, așa mi se pare fair play, ca oamenii, organizatorii, să poată să livreze calitatea în cel mai înalt nivel, pentru că tu, efectiv, din taxa aia de participare, nu te gândi că intră în buzunarele noastre. Că de noi de bani aia avem de închiriat sisteme audio. Și asigurăm tot în locații până în momentul în care voi ajungeți. Păi vorbim de o locație de, nu știu cât are aici, dar are vreo 10.000 de metri pătrați. Sunt foarte multe lucruri de luat în calcul. Foarte multe lucruri de luat în calcul, iar suma respectivă nu acoperă nici 20%. Muzica. Da, nici muzica dacă e să o luăm așa. Scena. Corect. Adică nu vrem să mai pățim ca anul trecut, că am avut înscrise, 120, cred că au fost 120 înscris. am avut 120 mașini înscrise și au venit aproape 70. Până 70. Până în 60 70. Îți dai seama, noi ne-am luat în calcul anumite lucruri și după aia cum faci tu să-ți scoți cămașa? Sunt multe lucruri de gândit. Adică cei care comentează, băi, bravo, aveți tot dreptul să comentați pentru că este o lume liberă. Dar vă îndemn pe voi să faceți voi un eveniment de genul și atunci să văd cum vă izbiți voi cap în cap cu toate problemele pe care le aveți. Hai să trecem și la partea de explicație a parcursul show-ului, poate pentru... Hai 5 minute mai stăm ca să mai vorbim de ceva. Hai să vorbiți. Dar intri în cadru. Scuze. Opa, scuze. Asta e bună de păstrat. Blooper. Și acum îl lăsăm pe organizatorul nostru Stredy să ne spună cam care ar fi parcursul show-ului, că noi tot am vorbit, îl lăsăm și pe el un pic. Hai, bag acolo.
Păi mașinile o să le primim de vineri, după amiază, principal. Poate să vină câteva mașini, că au fost și anul trecut excepții, le-am primit, n-am putut să le lăsăm în afară. Și propriu zis începem de sâmbătă dimineața de la 8, când poate să, de la 8 la 12 primim toate mașinile. Și după ora 12, nu mai știu, adică orele încă nu sunt exact la, mi se pare la 12, 1, nu e o problemă. Da. Acum știi cum e, dacă vine o persoană la ora 1 și noi am pus până la ora 12, îți dai seama că îl primim, clar, fără doar și poate. Ulterior o să dăm drumul încet la probii pe care le avem. Nu știu la ce ore s-au pus, nu mai țin minte. Nu mai contează, asta oricum e stabilit acolo, o să respectăm îndeoseb programul, dar în mare parte o să fie probele pe care le avem. În momentul de față noi am vorbit că o să avem doar partea de evacuare, adică biggest flame, loudest exhaust și powerful exhaust, dar este posibil, poate până la eveniment, să mai introducem una-două categorii. Vedem, deocamdată e februarie, mai este. Și să nu uităm, anul ăsta nu o să mai avem probleme în spate cu evacuările și cu iarba și cu praful. Toate mașinile care sunt pentru probii o să stea în față parcați, unde a fost audiocarul anul trecut, anul ăsta o să fie doar bubuială, numai, să Este asfalt și trebuie Da. să menținem safe toată nu o să mai fie praf în Exact. mașini și probleme, să nu iei foc, Doamne ferește, ceva pe sub. Că am avut câteva incidente anul trecut și mai bine preferăm să izolăm problemele. Poate anul ăsta, dă Dumnezeu, și nu mai avem deloc probleme. Așa ar fi cel mai bine. Pe asfalt, tot ce ține de mișcare, evacuare, etc. Iar în zona piscinei pe iarbă, pe nisip, vor sta doar expo. Mașinile care efectiv stau. Stau și te uiți la ele și spui, băi, ce faină e. Și sperăm anul ăsta să fie vremea mult mai bună. Da, să poate sta la piscină și sâmbătă. Anul trecut, duminică, a fost foarte bună vreme de piscină, sâmbătă au bătut vântul. Sâmbătă, da, a fost puțin mai răcoare, dar pentru cei un pic mai încălziți, înțelegeți la ce mă refer, care s-au încălzit, au făcut așa o preîncălzire, au mers piscina foarte, foarte bine, mai ales că te încălzești ca lumea și te răcorești deodată, merge. Cine? Pitbull a fost, nu? Nu? Care a încercat piscina. Da, Pitbull direct cu BMX-ul. Da, deci se poate. Da, Anul ăsta și domnul cu motor, simți direct, da. da. Laser. Acestea fiind zise, nu știu dacă are rost să intrăm prea mult în detaliu, pentru că ar fi foarte, foarte multe lucruri de discutat, dar vrem ca voi, cei care vizionați acest videoclip, să lăsați acolo în secțiunea de comentarii toate întrebările și dacă nu, poate ne puteți da și anumite păreri sau dacă nu sfaturi, bineînțeles, ca noi la următorul videoclip pe care îl vom face să vă răspundem punctual, strict pe subiect, pentru că acum e foarte greu să dezbați un eveniment întreg în câteva minute, în 10-15 minute, când nici nu vrem să plictisim să ne ducem la o oră, un vlog de ăla, că nu stă lumea să se uite. Majoritatea 10 minute maxim e suficient. L-ai livrat și ai plecat. Deci, strict, te-ai uitat, dacă ai o întrebare, dacă ai un sfat, lasă acolo în comentarii, îl citim chiar aici de față la următorul videoclip pe care îl vom face. Cel mai șmecher 39. Cel mai șmecher 39 din Northside Automotive Crew. Din Moldova, vorba aia. Moldova, aia zic. M5. Baby M5, las că e bun așa, las că e bun. Oricum e o mașină foarte frumoasă. Cum am vorbit și cu băieții, la câte videoclipuri au văzut mașina asta cu prezentarea evenimentului, e mașina noastră de copertă, ce să mai zicem. Mașina l-a făcut, eu la fel. Momentan că îți pregătești Sigur. celelalte. Exact. Da, de ce nu? Poate și... Asta e mașina noastră. Da, corect. Avem mai multe, dar acum pe iarnă a mea e la vopsit. La dotări pus pe ea. Exact, alta e în service. Și mai avem alții. Mai sunt băieții de pe la Iași care nu au cum să vină chiar. Acolo e spuma la mașină. Acolo e spuma, exact, bravo, dar îi ajungem și noi din urmă, hai. Poți să veni data viitoare aici. Da, așa, chiar, uite, le facem o invitație. Următoarea dată stabilim, Iașu vine aici și face video cu noi. Hai, vă pupăm!